poți să-i dai zoom, uite aici, la degetul Da, de sus. da. Da, nu faci mult. Păi ia vezi, deci... Stau așa? Cam... Dar ce trebuie? Trebuia luminat porumbelul cu ceva și făcut poza. Da, e ștampilă sau? Da, ștampilă. ai o lanternă? Nu, stătura am eu lumina. Luminează pana că prinde bine așa. Mai tare de asta. Nu, ceva mai tare. Lanterna după masă. Auziți? Îl prinde camera. Deci prinde camera, dar prinde o dungă așa. Bine, dar abia să vede ea oricum. Da. Ștampila. Deci asta ar fi ștampila. Băi, adu-mi tu lanterna din casă, lanterna. E suficient seria la porumbel să vadă seria la inel. Nu mai trebuie. Nu faceți nimic nici cu lanternă. Acum e pe filmare, hai să vedem și seria. 581, hai să o arătăm așa. 812, 2006. Rog, mascul. Și acum ăsta e porumbelul. Poftiți, domnul Gigi, cine-ți-l mă? Hai să țin. Deci nu mai trebuie. Domnul Gigi Mașa, împreună cu campionul Moscovei. 2009. Deci 2009. Are din aia de piză verde la Chichianu. După nar. După nară, da. Ăsta, dacă nu e nepotul ăla, dacă câștiga la Columbodrom la Ștefănescu, de la recumpărat înapoi atunci. 6 pene cu 3. Da, E la patra pană, primul. E tras. Uite și-a dat și mă uite pe afară, vezi? Ar fi bine. Ar fi ce. Da, e. Arată bine, musculatura E tras acum ce vrea. Este. Ce distanță ar fi? 1500? Cam se vede că e pana întoarsă. Nu e 1500. Nu e 1500. Dar nu-i pe găiște avea. 1500 km are. Aveam Aici e 1496. E ușor mai greu, e bun. Păi la atâta distanță cât a zburat. Te întorci și până la întors, uite-l cu neagră. Și uite și la coadă. Și la coadă până ceva a dat. Uite-te aici la coadă până ceva a dat. Uite aici. Nu are nimic. Nu, dar uite cum are penele întoarse. Uite când l-a băgat. Dar vezi, uite-l, l-a întors. Nu e frumos porumbel. Ți-am că era să pidă verde. E și ușor, îmi place. Deci vă dați seama la clubul Stănucă Vasile în masă. Ne urcăm cu cea mai înaltă cale, da, corect. Gândește-vă, ne arată Sky. Deci adică nu ne mai primește nimeni de anul ăsta. Unde a sigilat? Ia să vedem unde a sigilat. Mai am și o locul la 1, 2, 3. Unde a sigilat și Da. Băi, stai, la Tito au făcut, ați băgat și voi, mă? N-am mai venit la grești, că n-am mai venit. Ați băgat, mă, și voi? Ăsta locul 1 la Moscova, mai eu locul 1, 2, 3 cu aia altă. Nu, dar voi ați băgat și voi, nu? Ce? Nu zici tu. Stai să-i filmăm și eu. Ia dă voi, Alex, să-i filmăm. Vezi la aripa așa cum e ea în ansamblu. A avut succes să vină. Nu mai e bun porumbel, arată bine. Da, păi arată, păi... Nu înțelegi că e un porumbel care nu putea să vină. Nu. Deci porumbelul ăsta indiferent că era catastrofă, că el a doua zi dimineața cel târziu era acasă. Că nu era porumbel, că nu era, n-avea treabă. Dacă îmi tragem și de cioc... Hai, du-te și vină cu o oră să vină la București, dacă rămăzam la centru de mare de îmbarcare. De la întâmplare de 100 de km, de la 1500 mai vin. Nu. Care mai poate mai vine de acolo. Să vă mai uitați careva la el? Pescătoria Nu, lăsați-l, nu. Un pic de apă, vreau. Duceți-l să liniștească încă o dată. Mihaela, adu o cană de apă la băieți să bea, dar vin cu bere acum. Că nu că vreau apă. Vreau o gură de apă mai sus. Până nu vreau apă, cea mai bună e asta. Auziți, haideți mă ce spune bine cu berea și pe acum, mă serviți câte o cafea care vreți. Dar erați în curte când a venit? Din ce direcție a venit? Vă mulțumesc că ați fost lângă mine și... Hai să vezi, Doamne, ajută, să dea Dumnezeu. Cum arată omul? Să ne vedem mereu așa, în condiții de-astea. Să mi-l are și mie. Nu mă la centru, toți pornei. Nu știu ce s-a mai strâns de la Finta, acum mă duc la Finta să iau ceasurile ca în Barșa de la Palan. E frumos. Să mi-l dai și mie. Păi păi și spun și eu una cu campion de 1000 și ceva, ține de așa. Gata, frate, mai termină-te odată cu filmarea asta, cred. Poți să opresc? Nu, da.
Nu, da, 2, 4, 6, am întâlnit. Pentru că n-am avut așa ceva performanță, n-am avut. Da, ce, de nu. Deci eu n-am avut niciodată performanța asta și dacă... Dar și locul 1, să vină prima de la Moscova. Gata, poți să închizi. Ai închis sau ai dat anulare? Nu, domnule,